Parfumurile remarcabile provin din natură. Permiteți-ne să vă prezentăm 25th Edition de la Forever Living Products, două parfumuri bazate pe ingrediente naturale. Lucrez în domeniul parfumeriei de 25 de ani. Am crescut în sudul Franței, în Grasse, în Provence. Toate parfumurile lumii se nasc la Grasse sau la Paris, dar toate esențele, distilatele sau extractele, cum ar fi cele de trandafir, de iasomie sau moscul, vin de la Grasse. Am creat numeroase parfumuri pentru designeri, cum ar fi Oleg Cassini. Oleg Cassini a fost designer pentru Jacqueline Kennedy. Am creat parfumuri pentru Perry Ellis, Liz Claiborne și pentru mulți alții. Conceperea unui parfum reprezintă un proces ce se înfiripă din ideea unui parfumeur. Parfumărul vinde de fapt o idee, un vis, ceva ce nu poate fi atins, ceva ce nu este palpabil. Cele mai multe dintre parfumurile create de mine s-au născut pornind de la idei întâlnite în natură. Iar când creezi un minunat parfum floral, nu te poți înșela, deoarece parfumurile florale vor fi considerate întotdeauna clasice. Când ne-am întâlnit pentru întâia oară, Rex mi-a relatat istoria companiei Forever Living și am fost fascinat să aflu că în 25 de ani o mică firmă a devenit o companie uriașă. În acea clipă mi-a venit în minte o floare pe care o descoperisem în urmă cu 10 ani, cutrerând munții Camel Black Mountain cu ocazia unei călătorii în Phoenix. Și mi-a venit gândul că micuța floare ar putea avea o evoluție asemănătoare. Mi-am dat seama că această floricică, cu un colorit și un miros minunat, are un potențial uriaș, precum Forever Living. I-am destăinuit lui Rex ideea mea și cred că el a considerat-o excelentă. A fost fermecat de micuța plantă, a fost surprins de pasiunea mea, s-a interesat de planurile legate de această floare. Floarea are un miros extrem de plăcut, un buchet floral de o prospețime luxuriantă. O apariție surprinzătoare în mediul tur în care trăim. Și am început să-mi creez parfumul. În jurul bobocilor florali de cactus am adăugat ieder verde pentru notele proaspete de vârf, combinate cu note de magnolie, iasomie și trandafir, ce conferă puritate, feminitate, frumusețe suavă, naturală. Apoi am căutat pentru fundalul compoziției, nota de mijloc, cea a inimii, o esență lemnoasă rară, curată, pură, lemnul de cireș. Pentru a sublinia feminitatea și pentru a conferi diafanei compoziții un plus de prestanță, am adăugat note de bază, note finale de mosc. Acum, bucurați-vă de acest minunat buchet floral, extrem de feminin, extrem de pur, unic, o compoziție olfactivă excepțională, bazată pe ingrediente rare, neobișnuite, high quality, ce va cuceri cu siguranță femeile de pretutindeni. Cred că distribuitorii Forever Living sunt foarte norocoși să aibă la dispoziție acest parfum deosebit, care va conduce compania către un alt nivel. 25th Edition for Women, apă de parfum, este unic, este minunat, este foarte feminin și foarte prețios, fiind creat din ingrediente naturale. De aceea îl consider perfect pentru Forever Living. Vă urez tuturor mult noroc! În viziunea mea, un parfum remarcabil posedă un echilibru al tuturor ingredientelor și materiilor prime din care este alcătuit. Cred că un parfum bun are nevoie de ingrediente de cea mai bună calitate și cred de asemenea că trebuie să existe un element unic, nou, inedit, care să atragă interesul, asigurându-i poziția, identitatea. 25th Edition for Men
reprezintă în primul rând o compoziție perfect echilibrată, pe care o consider foarte plăcută și reconfortantă. Pentru mine, lavanda din regiunea mediteraneană rămâne un ingredient revigorant, extrem de proaspăt și curat, ce ameliorează starea de sănătate, foarte sugestiv pentru Forever Living. Astfel, lavanda a fost materia primă pentru nota de vârf acestei compoziții, la care am decis să adaug frunze de violetă în locul florilor propriu-zise, deoarece frunzele violetei conferă prospețime, masculinitate, vibrație. Parfumul este ca o piramidă. Nota de vârf este dată de lavandă din regiunea mediteraneană, bergamot din Italia și ananas, iced pineapple. Combinația scânteietoare emană prospețime, energie, vigoare. Nota de mijloc, cea a inimii, aduce acorduri profunde. Note de frunze de violetă, frunze de ceai armonizate cu măr Granny Smith. Nota de bază este dată de prețiosul lemn de santal din India, boabele de fasole tonka și senzualul mosc. Ori de câte ori îl simt sau ori de câte ori îl port, mă simt foarte bine. Și de fiecare dată femeile mă întreabă: cu ce te-ai parfumat? Miroși atât de bine. Nu am nicio îndoială că 25th Edition for Men de la Forever Living va fi foarte apreciat pentru că este un parfum plăcut, reconfortant și foarte sensual. Aș dori să felicit toți distribuitorii Forever Living pentru această a 25-a aniversare.